La fel ca PS5 Shark, dop în fund pe care o scoatem. Da, am scos cel capac. Avem petarda, avem să vedem acum gramajul. Masculea sunt răcit puțin. Nu știu cât de ok îmi indică de data aceasta cântarul, însă îmi indică decât 4 grame. Dar cred că are prins înăuntru. Pentru că se vede, nu știu cum să o arăt la cameră, dar are lipit înăuntru niște praf. Dar să verificăm altfel. 4 grame în jur de 4 grame are cartonul în care este praful negru. 5 grame, da? De fapt, nu, 4, 5. Aproximativ. Cu praful negru. Ups. S-a scurs puțin, dar tot pe acolo trebuie să fie 9 grame. Deci are și asta 4-5 grame Tono Blue. I-am pus capacul să mergem să vedem cum bubuie. Ați văzut gramajul, să vedem și bubuitura. Super, super fain. Vă mulțumesc încă o dată, ca de fiecare dată în ultima vreme, că mă urmăriți. Toate cele bune, pa, pa!